Salut! Astăzi testăm camera de bord Mio 903 Pro, unul dintre cele mai noi modele lansate de Mio. Pe hârtie, specificațiile arată promițător: senzor Sony performant, GPS integrat, funcție de night vision și monitorizare în parcare. Cu asemenea dotări, dispozitivul pare să aibă șanse reale să urce în partea superioară a clasamentului cu cele mai bune camere de bord din 2026. Linkul către topul actualizat îl găsiți în descriere. Am probat camera timp de aproximativ 10 zile, în condiții variate de trafic și, sincer să fiu, nu pot spune că m-a impresionat. Pe timpul zilei, performanțele sunt bune, imagini clare și detaliate, cadre fluide, unghi largi de vizualizare de circa 140 de grade și calitate generală solidă. Însă, odată cu lăsarea întunericului, lucrurile se schimbă. Zgomotul de imagine devine destul de pronunțat, iar modul în care sunt procesate sursele de lumină lasă de dorit. În jurul farurilor sau al iluminatului stradal apar zone supraexpuse, în timp ce alte porțiuni ale cadrului rămân prea întunecate. Sincer, nu mă așteptam la asta, mai ales că alte camere cu același senzor, de exemplu 70 mai A510, se descurcă mult mai bine pe timp de noapte. Mai sunt și câteva detalii de design discutabile. Alimentarea se face printr-un conector GST și nu cu un port USB Type-C, care ar fi mult mai ușor de utilizat. În plus, obiectivul camerei este fix, așa că ajustările pe orizontală sau pe verticală se fac doar prin suportul de parbriz, care are o articulație sferică foarte rigidă. Este gândit probabil să reducă vibrațiile, dar devine enervant atunci când vrei să ajustezi fin unghiul, pentru că trebuie să aplici forță. În continuare, vă las să evaluați singur calitatea imaginilor. Vă reamintesc că în descriere găsiți linkul către clasamentul actualizat al celor mai bune camere de bord din 2026. Nu uita de like și subscribe dacă vrei să vezi mai multe review-uri obiective. Vizionare plăcută!